Participați la prima ședință de înnot a lui Cheluțu. Așa, tati, bravo. Ia uite-l, tată. Nu afară, tati, nu, în apă, în apă. Vă rugăm frumos să-l aplaudați. O să-l ținem de piept pentru că știm că așa trebuie. Gata. Hai în apă. Hai, mai facem o tură. Mai merge, tati, o tură? Am înțeles după privire că asta a fost lecția de not pe ziua de astăzi, Ionuțule. Participați la prima ședință de înnot a lui Cheluțu. Uitați-vă, vă rog frumos, deci sunt uimit efectiv cât de cu minte stă el. L-a montat vesta, da? Vreau să mai dau un pic drumul din astea, pentru că nu-mi place, parcă e cam strânsă un pic pentru el. Ionuțule, îl facem pe Cheluțu varianta de apă, uite. Bravo, schimbăm un pic direcția. Hai, tati, și pe aici. Facem o poză de milioane, Ionuțule, și revenim imediat. Hai, mă, tati, nu pleca, mă. De ce pleacă, tati? Hai în apă. Hai să nu-l chinui. Să-l iau de ăsta? Sau să mergem direct așa să intrăm? Hai. Ionule! Ia uitați-l pe băiatul meu. Nu l-aș lua parcă de ăsta, să nu-l chinui. Să-l iau de ăsta? Sau să mergem direct așa să intrăm? Hai. Îți, tată! Îți, Ionule! Ia uite. Participați la prima ședință de înnot a lui Cheluțu. Vă rugăm frumos să-l aplaudați. Gata, Ionuțule. Nu, mai întâi le dezlegăm. O strângem, o montăm imediat, revenim în câteva secunde. Tată! Îți, Ionule! Ia uite-l, tată! Nu afară, tati, nu, în apă, în apă. Participați la prima ședință de înnot a lui Cheluțu. Înnot a lui Cheluțu. Vă rugăm frumos să-l aplaudați.